Voluntarii Paraclisului Catedralei Naționale au oferit astăzi ghiozdane echipate cu rechizite pentru 40 de copii din parohiile prahovene Drăgănești, Cireșanu și Fântânele. Acțiunea face parte din programul social-filantropic Ajutor pentru Elevi. Am reușit astăzi să includem alți 40 de copii în campania Ajutor pentru Elevi, așa cum am promis, o campanie care sprijină acești elevi pe tot parcursul anului școlar. Deși școala a început de câteva zile, noi continuăm să oferim ghiozdane, continuăm să susținem copiii care au nevoie de sprijin în ceea ce privește educația. O campanie care și de data aceasta a adus foarte multă bucurie în localitățile vizitate astăzi. Am întâlnit copii frumoși, am întâlnit copii dornici să meargă la școală, am întâlnit părinți care se străduiesc din răsputeri să susțină acești copii să meargă la școală, pentru că conștientizează faptul că numai prin educație poți să îți depășești condiția. Chiar astăzi discutam cu voluntarii referitor la ceea ce am întâlnit pe teren și asta îmi spuneau. Cred că în societatea de astăzi singurul loc unde ne mai aflăm în comuniune este biserica. Elevii care au beneficiat de ajutorul voluntarilor au fost identificați prin implicarea preoților din cele trei parohii. Mulțumim încă o dată voluntarilor care au fost din nou alături de noi și de această dată la început de an școlar și au venit cu aceste ghiozdane rechizite pentru cei mici, alături de ceea ce am reușit și noi să aducem pentru copiii din parohia noastră, și asta arată dacă mai era necesar, dacă mai era nevoie, că biserica a fost și este și va fi întotdeauna apropiată de copii, de educație. Știm că primele școli au fost pe pridvorul bisericii. Este foarte important acest sprijin, deoarece fiind într-o localitate mică, cu nivel de trai scăzut, sunt foarte mulți copii care au diverse lipsuri, iar atunci când începe anul școlar, pentru părinții lor, într-adevăr, este foarte greu să-și împartă puținii bănuți care iau pentru a le cumpăra și hăinuțe și rechizite și tot ce mai este nevoie pentru a avea strictul necesar în vederea primirii unei educații conforme. O activitate foarte frumoasă, foarte benefică pentru copiii din parohia noastră, deoarece dorind foarte mult să meargă la școală, neavând posibilități, voluntarii merg și ajută de fiecare dată și le mulțumim pe această cale. În cadrul campaniei sunt înscriși elevi din județele Ilfov și Prahova care, pe parcursul unui an, vor beneficia de sprijinul voluntarilor de la Paraclisul Catedralei Naționale în ceea ce privește accesul la educație prin oferirea celor necesare desfășurării optime a activităților școlare.